Ce dă prioritate celei de-a doua, care nu este nici în spiritul și nici în buchea Constituției? Doamnă, vă citesc încă o dată. Nu poți realiza un minim de 200.000 de semnături și în același timp să spui că minimul este de fapt de 360.000 de semnături. Este ilogic, este, cum să spun eu, lipsit de nu știu, de logică. Dar nu e vina cecului că acolo așa scrie. Nu e vina cecului că la unul că acolo așa scrie. Cecul este cel care trebuie să decidă conform Constituției. Dânsul a ales să decidă în favoarea cuiva, nu în favoarea Constituției și a cetățenilor care sunt îndreptățiți în număr de 200.000 să inițieze un referendum. Iată ce a făcut Cecul. Că guvernările de până acum nu au modificat legislația încă din 2000 încoace, când au făcut modificări, să numească exact ce înseamnă cele 20.000. Ca astăzi să realizăm, să ne ceară 360.000, nu s-a văzut nicăieri în lume. În România este nevoie de un număr mult mai mic la cele 20 de milioane de cetățeni raportate. În Elveția, la cele 8 milioane, este nevoie de 50.000 de semnături. Cum în Republica Moldova, la 1.500.000 care a mai rămas aici, să ne se ceară 360.000 de semnături? Păi asta este un plebiscit. Asta este un referendum realizat, dacă vreți, în condițiile în care pragul este de 30%.